Salutare iubitori de motociclete, am revenit astăzi cu un superb Honda CB650R din 2020, o motocicletă foarte, foarte populară și o motocicletă foarte bună, în special pentru începători. Bine, probabil este un pic mai mult decât ar trebui pentru începători, dar este o motocicletă superbă. Clientul a venit la noi astăzi cu motocicleta pentru a-i face un soft. Și-a schimbat sistemul de evacuare. Hai să vă arăt. Aceasta este motocicleta. Este un model destul de nouț. A intrat în variantele tipice de Honda, retro, modern. Și au reușit foarte, foarte bine. Au popularitate destul de mare. Și au făcut niște motociclete foarte, foarte frumoase. Așa, haideți să vă arătăm ce modificări a făcut clientul. Așa. Clientul zice că are un filtru KN montat și a montat o evacuare de la Black Widow, care se pare că face câteva lucruri care nu îi plac clientului. Hai să vedem câte mile are motocicleta asta. Motocicleta are, să vedem, 9452 de mile. Deci nu are mile multe, dar se pare că are câteva puncte unde nu îi place. Nu mi-a putut exact zice ce anume îl deranjează, dar în schimb, ce vrea să facem? Vrea să ne asigurăm că motocicleta merge în condiții bune. Așa că a venit la noi și asta o să facem. Primul lucru pe care îl vom face, vom verifica presiunea în anvelope, vom verifica nivelul la ulei, la fel vom verifica și condiția lanțului și după care vom încălzi motorul. Ne vom găsi o sursă să ne conectăm cu cititorul nostru de scânteie, probabil aici pe bobină, dar ne putem conecta foarte ușor. Ne setăm dyno-ul și după ce am încălzit motorul vom face primul run. Bun, am reușit să încălzim motorul. Motorul este încălzit. Avem deja semnal pentru dyno-ul nostru. Hai să facem primul run. Am verificat presiunea în anvelope, am legat motocicleta, am centrat motocicleta pe dyno și am verificat și nivelul de ulei. Lucruri esențiale înainte de a începe o testare pe dyno. Nu pun de obicei motociclete cu lanț în condiție precară, cu anvelope în care văd tăieturi sau ceva de genul, sau dacă vine fără ulei în motocicletă. La fel este foarte important să văd că sistemul de răcire funcționează corect, ventilatoarele pornesc, sunt elemente critice pentru a face o testare dyno. Hai să facem testările.
știu dacă ați observat cât de sărac a mers motocicleta. Astea sunt primele teste. Se pare că am avut câteva momente când îmi făcea figuri cititorul de scânteie, așa că încet încet mă hotăram să păstrez sau să nu păstrez cititorul de scânteie acolo și să iau relația după roata spate. Dar urmează să vă arăt. Deci numai nu-mi putea da rezultate bune pentru că aveam săriri și interferențe. Da, câteva motociclete se mai comportă așa și singura metodă de testare de multe ori este să facem calibrarea pe baza vitezei roate de la roata spate. Aici, după cum vedeți, Denis a venit la mine să-mi zică că roata ne intră un pic în imbalanță, așa că a trebuit să mai tragem un pic de strapsuri de kinji ca să ne asigurăm că nu se întâmplă asta și între timp el monitoriza din spate. Dacă cumva ne mai făcea același efect, atunci cu siguranță acționam și puneam altă anvelopă sau găseam altă metodă să evităm sau eventual balansam roata dacă era necesar. Dar da, între timp eu îmi fac mici teste, uite de exemplu cât de sărac merge în anumite situații. Uite ce sărac, a urcat până la 16 acolo. Stă pe la vreo 15 și coboară în jos. Aici, din nou, am fost un pic dezamăgit din cauza semnalului primit de la cititorul de scânteie. Da, se pare că nu putem să citim bine turația motorului, așa că vom găsi o altă sursă. Ori sunt interferențe, ori ceva se întâmplă, îmi cade turația și atunci nu pot să fac un calcul corect. Așa că o să-i găsesc o altă sursă și revenim. Am insistat destul de mult doar ca să-mi iau totuși o citire corectă pe baza semnalului primit de la cititorul de scânteie pentru a lua hotărâri. Așa că acum avem o citire pe baza de scânteia de la motor și am reușit să avem o citire consistentă, bună, peste tot. Acum o setez că citirea asta este referința și o să ne setăm. Uite acum de exemplu calibrez roata spate, viteza roatei spate cu turația motorului și pot să setez dyno ca atare și atunci el știe că în treapta 5 are atâtea ture și poate să facă calculul pe baza rolei ca atare. Deci asta fac. Acum am făcut o citire pe baza calibrării, după care vom face o diferență între ele și tipul ăsta de citire îl voi folosi de acum încolo pentru următoarele stagii.
Se pare că am ajuns la un rezultat, haideți că o să vă arăt imediat, dar ce am făcut, am renunțat la setarea turației motorului pe bază de semnal de la bobină și am făcut o calibrare cu bordul pe baza vitezei de la roată. Este o procedură foarte des aplicată de companii de tuning, este ok, este acceptabil, dar sunt câteva diferențe, așa că am reușit să fac un run cu bobina citită și am reușit să fac un run cu calculul pe bază de turație a roții. Așa că vom continua cu calculul pe bază de turație a roții pentru că avem consistență și vom continua de acolo să facem optimizări. Între timp, haideți să vă arăt diferențe între citiri la un Dynorun calculat pe baza vitezei roții și diferență între cel calculat pe bază de rotația motorului exactă. Singurul avantaj de obicei pe care îl găsesc eu în a măsura pe motor, deci am măsurat semnalul la motor, pentru că pot să văd căderi bruște, ceea ce pe viteza roții nu prea pot să fac calculul ăsta. Voi vedea cădere, dar căderea va fi destul de lină. Așa că haideți să vă arăt rezultatele. Bun, hai să vă arăt rezultatele. După cum puteți vedea, asta este diferența între cele două citiri. Linia roșie este pe bază de calcul la roată și linia albastră este pe bază de calcul la bobine. Ei, diferența nu e așa de mare, este foarte mică. De obicei la cuplu o să pară un pic de diferență, dar e vorba de puțin. Dar este un pic de diferență. Ce e important de acum înainte să folosim doar un sistem și pe ăla să ne bazăm. Când e vorba de AFR, amândouă citirile de AFR sunt destul de bune, motocicleta merge destul de sănătos, deci s-ar putea să nu câștigăm prea mult din punctul ăsta de vedere. Și oricum, caii putere măsurați sunt între 86,05 pe bază de, deci 86,05 cai putere cu un cuplu de 59,64. Asta e pe bază de bobina. Și celălalt calcul este de 87,56 cu un cuplu de 64,56 Nm când e vorba de calcul la roată. Deci există diferența asta. Deci noi după asta o să ne luăm. Când am venit eu era full și într-o parte și într-o alta. Gândește-te că eu normal trebuia să termin la 1 și a terminat la 4 jumate. Tot programul a fost dat. Când aveți un vorb, unii circulari, belea. Bine, mulțumesc frumos, salut, salut! Da, ne-a venit și delivery cu ulei. Da, și ce mai avem? Mai avem o mică discrepanță la viteza maximă, după cum puteți observa, la viteza maximă mai avem un pic de discrepanță. Zice că urcăm, deci cu linia albastră, noi urcăm până la 12.800 ceva de genul. Și cu linia roșie, aparent, urcăm până pe la 12.500 de ture. Deci astea sunt diferențele între a măsura într-un fel și în alt fel. Eu, de exemplu, dacă aș vrea să păcălesc pe cineva, aș putea să măsor prima oară cu partea de la bobine și după aia să dau rezultatul pe partea de la roată. Și pe partea de la roată întotdeauna va ieși și foarte, foarte liniar, fără căderi. Dacă observați pe linia albastră, mai avem mici imperfecțiuni, alea scăderi care sunt normale și sunt perfect acceptabile. Eu pe alea vreau să le citesc eu de obicei. Dar în cazul nostru motocicleta merge bine, nu trebuie să facem o diagnoză, așa că o să-l lăsăm așa cum este și o să ne folosim de calculul pe bază de la roată. Oricum, caii putere măsurați sunt foarte similari. Bun, pentru a face modificări pe această motocicletă, ce vom avea noi nevoie? Vom avea nevoie de un logbox specific pentru acest tip de motocicletă și avem nevoie de un cablu special care se conectează pe cablu de diagnoză și în acest logbox. Odată ce sunt conectate, vom scoate frumos șaua spate. Așa, se pare că va trebui să desfacem și șaua pilotului.
Și ar trebui să avem pe aici pe undeva. Avem pe undeva aici conectorul de diagnoză. Aici este, ăsta roșu. Vom scoate jos căpăcelul. Și îl punem deoparte să nu se piardă, să-l punem înapoi. Și vom conecta mufa noastră. Așa. O să-l lăsăm aici. Sau o putem lăsa și fără... Putem lăsa practic șaua și afară, cât timp lucrăm pe motocicletă. Ne conectăm frumos în portul USB al cutiei noastre magice și putem să începem scrierea. Aici avem deschis softul nostru de la Woolwich Racing. După cum vedeți, eu odată ce vrei să deschidem un fișier nou, să zicem, am selectat aici, avem o Honda CBR650R din 2018 până în 2020 și part number-ul al nostru ECU este MKN D51. Vom deschide un fișier nou. Este un fișier virgin pe care odată ce îl scrieți, automat Woolwich Racing-ul își lasă amprenta și doar noi o să-l mai putem modifica. Ori putem să dăm noi acces la altcineva să facă modificări, dar în rest nu puteți să citiți. Dacă vreți să rescrieți încă o dată ECU și nu vreți să ne alegeți pe noi, atunci automat acel dealer Woolwich Racing, cum suntem noi, va trebui să-și cumpere fișierul lui și să editeze de la zero. Pentru că noi odată ce scriem vom face și un sigil pe acel fișier. Primul lucru ce îl vom face, vom intra în configurări, vom unifica hărțile de benzină, pentru că dacă nu facem lucrul ăsta, va trebui să facem fiecare hartă individuală pe fiecare cilindru și în cazul nostru preferăm să mergem așa, pentru că ne măsurăm într-un singur punct după ce se unesc toți cei patru cilindri. Deci în cazul nostru, odată ce facem ceva modificare, proporțional pe fiecare cilindru se va face schimbare. La fel același lucru și cu partea de avans, după care mergem frumos pe hărțile de benzină. Avem aici hărțile de benzină pe IAP și TPS, pe care le vom modifica în viitor. După aici avem hărțile de avans. De exemplu, dacă mergem între treapta 1 și a 6-a, hărțile de avans, dacă vă uitați aici la curba de avans, ajunge până în 6500 de ture, după care începe să-i dea în cap. Asta se poate relata și pe grafic. Deci dacă vă uitați aici la 100% TPS, o să dea în jos și după aia abia încet, încet mai urcă un pic în sus. Asta face diferența și asta este diferența între opțiuni și ce putem noi să facem. Da. Ia să vedem noi aici ce avem la 1600 de ture. Ok, asta e pentru relantii și decelerare. Bineînțeles, vom face modificările necesare. Nu o să le prezint, evident. Practic, e de subînțeles. Dar vă mai arăt încă câteva lucruri de care ne putem folosi. Aici avem limitarea de turație. Producătorii, de obicei, pun o limitare de turație pentru, evident, pentru siguranță, pentru siguranța motorului și longevitatea motorului. Dar în cazul nostru putem să ciupim un picuț din această limită. Deci o să urcăm la 13.250 de ture, după care o să intrăm și la setările avansate. La setările avansate avem câteva opțiuni. Avem ciclul de încălzire, la ce turație să fie, până ajunge la o anumită temperatură, după aia la ce turație să avem relantiul. În cazul nostru o să le lăsăm în pace așa cum sunt ele. După aici avem câteva opțiuni. În cazul nostru, aici prima opțiune este senzorul lambda. În cazul nostru senzorul lambda deja a fost scos, așa că nu mai are rost să mai băgăm un eliminator, îi dăm numai un tic și automat nu va mai monitoriza. Sistemul nostru nu va mai monitoriza senzorul lambda și va folosi sistemul de closed loop pe bază de alți parametri, senzor MAP, senzor TPS, etc. Nu va mai folosi monitorizare cu senzorul lambda, ci va folosi un fișier
pe care îl scriem noi. Aici, în cazul nostru, evident, clapeta de la evacuare a fost scoasă afară de pe motocicletă, așa că ce o să facem, o să-i dăm un tic și automat monitorizarea acestui sistem iese din ecuație și nu vor apărea probleme pe bază, pe motociclete, nu vă va apărea eroare. Aici, încă una importantă, putem să scoatem limitarea de viteză. Motocicletele de producție, evident, au o limitare de viteză impusă de anumite legislații și ei trebuie să se conformeze. Dar noi putem să scoatem acest lucru afară. Ce este foarte important de menționat este că odată ce mergeți la un dyno să vă faceți soft și faceți asemenea modificări, să fiți conștienți că acele motociclete sau mașini, în cazul în care faceți mașini, se pot folosi doar pe circuit sau în zone amenajate și nu pe drumuri publice. Următoarea opțiune avem IVAP-ul. În caz că scoatem solenoidul de la IVAP, care se ocupă cu recirculația gazelor acumulate în rezervor, atunci putem să dăm aici click, dar în cazul nostru motocicleta e folosită pentru stradă și sistemele sunt încă acolo, așa că o să lăsăm acest lucru. Aici mai avem încă alte opțiuni, dar astea sunt opțiuni pentru noi, pentru dealeri, așa că astea nu-s de discutat, să zicem. Bun, aici putem să monitorizăm motocicleta odată ce suntem conectați pe motocicletă și putem să vedem absolut fiecare parametru în parte, căi, turații, căi, poziții la TPS, senzor de presiune atmosferică, AFR-ul, temperatura motorului și absolut fiecare lucru care ne este nouă critic cât timp suntem pe dyno și se întâmplă asta într-o viteză extraordinară, deci e aproape 1:1. Ochiul nostru nu poate să perceapă vreo diferență. Așa că este foarte ok și plus tot de aici facem și setările de AFR. Pentru asta, de exemplu, dacă intrăm în autotune, noi putem să facem anumite setări. Adică setările principale sunt astea. Astea sunt unele dintre cele mai importante setări și aici trebuie să dăm diametrul de pe țeava de evacuare. La fel trebuie să dăm și lungimea din punctul ăsta, de la cilindru, cum iese din cilindru, până în punctul de măsurare, unde avem noi lambda, pentru ca să ne dea un timp corect, să calculeze un timp corect în moment ce ne face la noi relația pe un grafic. Deci aici băgăm centricubajul motocicletei, după care băgăm turația maximă al motorului cu care lucrăm, diametrul evacuării și la fel lungimea din punctul de măsurare până la chiulasă. După care, evident, noi putem să ne mai facem și niște hărți de vânat, să zicem. Deci noi dacă avem aici target AFR-ul și, să zicem, în relativ vrem să ne stea în 14, după care majoritatea 13.3 și să-l îmbogățim către capăt, da, asta ar fi o opțiune. Asta este ceva standard și funcționează de obicei foarte bine. Așa că noi odată ce ne setăm anumiți parametri, toate setările și recomandările vor fi pe bază de harta asta. Deci în toate circumstanțele, asta, dacă ăsta ne este targetul la noi, așa putem să facem setările. Bun. O să încep să facem modificările, să fac modificările și ne întoarcem pe dyno cu rezultate. Bun. Deja suntem în proces de scriere. Acum scriem ECU pe motocicletă, după care vom face testările. Bun, am terminat cu scrisul. O să vă arăt imediat niște pops and bangs în relanti. Dar între timp uitați ce e la noi în garaj, pur și simplu haos. Haos peste tot. Pe deasupra, uite cine ne-a mai venit la noi. Ne-a mai venit și Bubusa la servisare. Un Kawasaki care acum l-am terminat cu servis major. La fel aici avem un Ducati Sport Classic superb pe care mai trebuie să facem niște diagnoză și să îl
punem și pe ăla pe dyno, S1000 R Romeo M Sport. La fel aici avem și un R1 la care a început să-i fiarbă apa și a trebuit să-i schimbăm radiatorul deoarece nu avea eficiență bună la răcire. Aici avem un Nuda la făcut de furci și aici avem un Kawasaki ZX10RKRT, ăsta e motorul meu vechi care a venit la un service major. Încă aici ce mai avem? Avem un Yamaha Tracer 900 care a venit la un service major din nou și aici avem un scooter. Avem și scutere, un Peugeot Speed Fight care nu a ieșit pe stradă de peste 10 ani. Așa că îi băgăm un set absolut nou-nouț de carene, cu sticăre noi, originale. Toată motocicleta are 4.000 de kilometri, merge boboc. I-am băgat și o evacuare de la Technigaz. Și deja motocicleta este vândută. Dar bun, hai să ne întoarcem și hai să dăm drumul la motocicletă și să vă arătăm câteva popsuri până vă pun pe stand, să vedeți cum facem și ce rezultate scoatem. Așa. Asta a vrut clientul, asta îi facem, așa că hai să vedem ce rezultate scoatem. După cum observați, acum AFR-ul ne stă frumos, sănătos și sunt destul de mulțumit. Singura problemă e că nu prea vrea să răspundă la putere. Foarte ciudată situația. Hai că facem încercări. Am mai dat câteodată de motociclete de genul ăsta, că pur și simplu făceam modificări și nu răspundea. Nu răspundea mai bine, nu că nu răspundea, dar nu în mai bine. Deci optimizarea de fabrică de multe ori este foarte, foarte bună și doar optimizarea de benzină practic este efectivă în cazul nostru. Deci de multe ori când am situații că nu-mi răspunde că îi dau avans sau că nu îi dau avans, practic că îi iau din avans și văd că nu-mi răspunde așa cum aș vrea eu, de multe ori optimizarea de fabrică este chiar foarte, foarte bună. Dar totuși, Putem să ne jucăm cu partea de la benzină, după cum ați văzut în sarcină deja AFR-ul stă frumos pe verde, adică în zona unde îmi setez eu că este ok pentru ceea ce vreau eu să fac la soft, plus că mai avem acces la limitări etc. Deci din orice punct de vedere este bine, doar că de multe ori nu putem să obținem cai și de multe ori ajungem să predăm motocicleta pur și simplu cu foarte puțin mai puțin cai, dar într-o condiție mult mai sănătoasă. Deci în caz că faceți de multe ori modificări, în special la filtru de aer, evacuări etc., puteți să ajungeți în condiții sărace și în cazul ăsta de multe ori voi puteți să ardeți benzina foarte bine din cauza că e sărac, dar puteți ajunge și la probleme, mai ales dacă mergeți și cu o benzină gen 95 etc. Acolo pot apărea probleme. Noi când facem pe motociclete de stradă asemenea setări, întotdeauna avem o margine de eroare, niciodată nu mergem până la maxim. De multe ori testăm care este maximul, dar nu la toate motocicletele. În caz că nu vedem că există răspuns în urma modificărilor, atunci pur și simplu
îl lăsăm în pace. Dacă vedem că avem răspuns și urcăm în sus, urcăm în sus, la un moment dat când am văzut că deja nu mai urcă, dăm frumos în spate avansul și atunci totul rămâne în siguranță. Deci indiferent de ce benzină folosiți, va fi ok. În cazul nostru a fost benzină de 98, tocmai ce am întrebat clientul, pentru că n-am știut ce benzină a fost. Deci în cazul nostru suntem safe. Iar după cum ați văzut, AFR-ul stă frumos constant, așa cum ar trebui să fie. Bun, se pare că nu prea îi place acolo sus. Mai facem modificările următoare. Bun, hai să începem. Am mai dat un pic de benzină peste tot. Așa. Uităm la date. Pregătim totul ca să vedem datele. Așa. Acum aștept să vedem ce calcul ne face Dyno-ul pentru acest run. I-am mai dat un pic de benzină, să vedem cum răspunde, pentru că pe partea din capăt aveam undeva pe la vreo 14 și am zis hai să coborăm un pic mai jos. La fel și la deschiderea accelerației, dar acolo este ok pentru că avem turații destul de mici, deci nu o să avem așa probleme. De obicei, la turație maximă acolo trebuie să am grijă neapărat de circumstanțe. După cum vedeți, acum dacă țin constant sau când mergem în relanti sau când intrăm în sarcină, ne stă frumos pe la 13 și stă sănătos. Nu avem probleme. Asta e și practic scopul nostru. Nu știu dacă ați observat, câteodată mai iese câte un pic de fum, asta e din cauza că intră prea mult în decelerare și aruncăm un pic de benzină, deoarece am făcut și softul cu pops and banks, deci ne aruncă un pic de benzină și când deschidem din nou accelerația mai iese câte un pic de fum atunci pe loc, dar nu este din cauza că este un soft prost, este din cauza că așa a vrut clientul să facă pops and banks și procesul de pops and banks ca atare de obicei este făcut cu ajutorul avansului, deci dăm retard la avans destul de mult, la decelerare, la fel dăm și un pic de benzină și atunci ajunge o grămadă de benzină. Este practic un fel de pop fals, nu este un pop sărac, nu este o situație ca și la motocicletele clasice cu carburație. La noi practic facem niște popuri false, aruncăm benzină în evacuări și injectăm aer cu sistemul de pervalvă al motocicletei. Cam asta e ideea și așa creăm noi pops și banguri. Singurul dezavantaj la pops și bangs sunt vecinii care se vor supăra pe tine, probabil atrage atenția la poliție și la fel poți să distrugi sisteme de evacuare mai devreme. Pentru că unele sisteme de evacuare pot fi afectate de flăcările alea care vor ieși pe evacuare. Dar în rest, dacă asta vrea clientul, noi îi oferim. Bineînțeles, mai avem încă un element, adică Greta Thunberg. Probabil ea nu o să fie așa de mulțumită de aceste rezultate, dar știm care este povestea. Bun, se pare momentan că mai avem un pic de secțiune unde am mai putea câștiga. Nu am câștigat cai putere, dar în schimb am ajuns cu AFR-ul într-o balanță perfectă. Următoarea fază va fi
să încercăm să mai ciupim un pic de putere. Deci acum suntem cu un ATR corect și acum începem să ciupim încă un pic de putere. Să vedem dacă mai scoatem un cal 2-3. Încercarea cu numărul 3. După cum observați, se pare că din nou am fost dezamăgit de rezultat. Dar încă mai căutăm, mai căutăm. Din nou față dezamăgită, așteptând rezultate, dar nu cred că am obținut absolut nimic. Pur și simplu nu vrea să răspundă. Am făcut deja și modificări de avans și nu vrea să răspundă la 100% TPS, nu vrea să răspundă. Pe partea de mijloc, dacă îl țin la 60, la 70 sau la 80%, îmi răspunde la avans, dar la 100% TPS nu vrea să-mi răspundă. Probabil este o protecție pusă de producător. Ar putea fi și asta o opțiune de considerat. Ceva ce nu putem noi vedea sau nu avem acces în cazul motocicletei astea. Oh.
încercare din nou. Și încă o scriere pe motocicleta asta, să sperăm că asta va fi ultima. Nu prea avem de câștigat, nu prea răspunde acolo sus unde am vrea noi, dar să vedem ce rezultate vom scoate. Și cam atât, cred că a fost cu ranurile pe dyno. Se pare că nu vrea motocicleta să răspundă nicicum într-un fel mai, să zicem, pozitiv, dar în schimb ce ne-am asigurat este că AFR-ul este bun pe toată gama de turație și se accelerează foarte lin și frumos liniat. Deci, în concluzie, nu toate motocicletele răspund la schimbări în pozitiv sau în mai bine decât cum vin ele din fabrică. Dar de multe ori situații cum ar fi un amestec mai sărac poate să vă producă un pic mai multă putere, dar cu riscuri. Așa că noi am eliminat riscurile alea în sacrificiul unui cal putere. Deci avem mai puțină putere decât cum a venit motocicleta. Asta ca să menținem condiții sănătoase. Da, mai există și excepții. Haideți că vă arătăm și ranurile și încheiem și acest videoclip. Bun, și hai să vă arătăm și rezultatele. Avem aici 3 ranuri expuse. Primul ran, ăla roșu, ăla de fapt este cel mai puternic, de 87,56, ăla care e mai scurt. După care am luat doar restricția afară, fără modificări, și am ajuns la 87,6, dar cu extensie, pentru că am scos limitarea de viteză. După care am făcut ultimul run, care este linia verde, care este cel mai slăbuț, de 86,03, dar hai să vă arătăm diferențe la AFR. Deci, avem linia albastră, de fapt nu, linia roșie cu care a venit. Aia e linia roșie. Aici, după cum observați, urcăm până aproape de 16 AFR, ceea ce nu este bine și pe capăt se ține destul de sărac. I-am scos restricția, automat a urcat, a devenit și mai sărac după ce i-am scos restricția. Deși am lucrat doar în capăt, probabil softul mai face și alte modificări, dar a devenit și mai sărac. Deci probabil softul fără restricție are avansul mai mare, să zicem, și atunci automat tot rămâne mai sărac. Și după modificarea noastră, deja ne vedem frumos cu linia verde în parametri până în capăt, frumos și sănătos. Deci da, în detrimentul mersului sănătos, noi am pierdut un cal, dar cu siguranță motocicleta va merge mult mai sănătos și mult mai bine. Așa că da, oameni buni, nu întotdeauna câștigăm putere, dar putem face optimizări și așa ne asigurăm că motocicleta merge sănătos și nu ne creează probleme. Nu uitați să intrați la mine pe canal să vedeți foarte multe clipulețe informative de unde puteți învăța foarte, foarte multe lucruri. Așa că dați-mi un subscribe, după care apăsați și pe acel clopoțel să primiți notificări atunci când facem postări noi. Și evident, toate detaliile și unde ne puteți găsi și pe TikTok și pe Instagram, le puteți găsi în descripția videoclipului. Dacă aveți ceva de zis, nu ezitați, vă rog frumos, că e pozitiv, că e negativ, mă ajută indiferent de situație, vă rog să comentați jos în rubrica de comentarii. La revedere!